Acum 3 ani am avut un vis și de 2 ani visul a devenit realitate. Visul nostru a fost acela ca să creștem calitatea vieții oamenilor din comunitățile unde Albert Holding a avut dezvoltări imobiliare. Vreau să mulțumesc în primul rând sponsorilor care încă de la primele luni de funcționare a fundației ne-au fost alături și au avut încredere în visul nostru. De 2 ani avem privilegiul să lucrăm împreună cu niște oameni extraordinari, reprezentanți a unor ONG-uri și împreună cu care am reușit să ajungem la 8.000 de beneficiari prin intermediul unor proiecte în valoare de 2 milioane de lei, 40 de proiecte de calitate pe care am avut bucuria să le vedem puse în practică și să vedem pe fețele beneficiarilor o mare schimbare. Vreau pe această cale să felicit reprezentanții proiectelor câștigătoare pentru munca depusă și pentru pasiunea cu care au făcut-o. Văzând impactul proiectelor asupra copiilor, suntem siguri că drumul pe care am pornit este drumul cel bun. Dragi copii și tineri, nu renunțați la visul vostru. Există oameni, și am cunoscut foarte mulți, care doresc să vă sprijine. Sunt oameni care au încredere în voi și cred că viitorul vă aparține.